venit la un nou episod din Crashland. Hai să continuăm și să vedem ce facem în episodul de azi. După cum știți, n-am mai filmat de mult Crashland și nici alte serii. Am fost plecat. Am avut un pic de treabă, dar acum am... Și urmează. Hai să ne uităm repede pe hartă, să vedem unde suntem. Facem un teleport. Pac. Ne-am teleportat acasă. Așa, trag. Blind. Și ce ne-a dat? Niște de-astea. Blind. Bun. Gata. Da, să facem o construcție după aia. Ne donăm de-astea, ca să le mâncăm. Lemn. Notele pur. Da, să știi că cred că pe aici. Mă duc spre teleport acum. Deci pe aici, pe undeva ar trebui să fie. Cred că am ajuns. E ceva mai jos, se pare. Și asta. Nu știu la ce folosește, dar cred că o să ne fie de ajutor. Dăm repede map, deschidere de mapă, dăm un teleport acasă. Ok, teleport acasă. Da, le mai trebuie și facem o masă de aia. Dăm și aici una. Și aici dăm una. Și cred că ar trebui să ne ajungă. Asta. Încă unul mai ne trebuie. Pe care o să-l găsim, uite aici. Și acum mergem să-l craftăm. Asta este. Drag. Blind. Pac. Bun. Wow. Stare. Și cred că o să începem. Da, dar unde s-a pus? Nu știu cum fac să o pun.
Nu știu cum aș putea să pun acea masă. Am făcut-o, dar... La ce folosește această baghetă? At. Tu Kings to Masters. Dar cum te iau de aici te pun? Nu știu. Cum să iau eu aia să o pun? Mă rog, am pierdut mult timp. Așa. Ne trebuie o sabie. Nu știu cu ce să craftează. Nimeni încă nu mi-a lăsat un sistem de crafting. Da, să sperăm că o să-mi lăsați în comentarii un sistem de crafting cu care aș putea să craftez ceva, pentru că știu multe lucruri care nu pot să craftez. Nu știu la ce folosește asta. Crazy flood. The captain runner the witchy will keep to your stigil luminated. Ne luminează! Ce tare! Super tare! Ce să mă pun cu niște de-ăștia? Am atacați-mă. Opa! N-am vrut să fac asta. Niciun caz n-am vrut să fac asta. Tot. Mâncăm floare. Așa, foarte bine. Floarea a rămas, totul a rămas. Vreau să se facă întuneric. Pare că în asta pot să dorm. 3. Ok. Mergem la crafting. Bețe, încă 3 bețe de alea. 1, 2, 3. Hai să facem și ăla. Habar n-am la ce ne ajută, dar de ce nu? Asta, print. Pac. Da, întrebare. Cum o iau și pe aceea? Construcții, nu? Habar n-am, asta chiar nu știu. Ok. Hai să
vedem ce mai avem de craftat. La asta mergem. Și hai să vedem aici. Asta, care nu am nici de aia, nici de aia. Asta încă nu arată. Asta. Hai să mergem să luăm 5 bețe și 5 de alea. 5 bețe și 5 de astea. Hai să facem 5 de astea. Cam dat avem una. Wow, ce tare! Ce de asta? Patru. Nu mai știu câte, o să mai le iau și pe astea două. Adică așa. Și acum ne trebuie sticuri. De asta. Șase. 7. Ca să ne fie mai ușor. TP. Ia, și sunt curios de asta. Nu. Și blind. Pac. Bun. Știu ce sunt astea, că le-aș face. Mai nu uităm o dată la crafting. Asta ce o fi? Avem patru bețe, mai ne trebuie un băț. Hai să găsim un bățuleț. Da, 4 de astea. Uite, un băț. Și 4 de astea. Gata. Bun, și o să închei episodul aici, dacă v-a plăcut. Da, stați înainte să fac ceva. Înainte de tot. Ai fugi caracter. Yes. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!